consilier. La activitate începem ședința de comisie. Păi de liniște, dacă. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință al Consiliului Local al Municipiului Moinești, județul Bacău. Comisia de Urbanism, vă rog să faceți propuneri, dacă aveți. Dacă nu, vă rog, faceți propuneri. Din toți consilieri, chiar dacă e din Comisia Economică, da? Sau din Urbanism. Propun și domnul Iulian. Da. Propunerea domnului consilier, dacă mai este o propunere. Comisia de Urbanism, supunem propunerea domnului consilier la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține ceva? Mulțumesc. Comisia Juridică? Mai sunt și alte propuneri? Aceeași. Dacă nu mergem pe aceeași propunere, domnul Ienea Iulian. Cine sunt de acord? Mulțumesc. Împotrivă? Abțineri? Comisia Economică? Dacă mai sunt alte propuneri, dacă nu, vă rog să votăm cine este pentru propunerea făcută în persoana domnului Iulian Ienea pentru a fi președintele Consiliului pe următoarele 3 luni. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea cuantumului și a numărului de burse acordate elevilor din învățământul preuniversitar de sat în anul 2019. Comisia de Urbanism, dacă aveți întrebări sau neclarități, vă rog să le spuneți. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia Economică, dacă sunt neclarități, spuneți, vă rog. La bursa de merit, aia cea mai mare, nu s-ar putea mai mult. Totuși, și puțin, și... De performanță. 60 de lei față de 50, cât e de performanță. Cuantumul unde sunt stabilite ca urmare a unei hotărâri aprobate tot de noi. Știu. Am ținut cont de aia. Acum poate o propunere pentru anul următor. Mă gândesc, totuși, una, primul rând, este mai puțin. Deci nu cred că ar fi o gaură așa mare. Să înțeleagă ceva, dacă sunt. Da. Propunere și la anul. Deja e stabilit acum bugetul. La anul s-o modifică. Da. Dacă mai sunt și alte întrebări sau neclarități privind materialul proiectului, dacă nu, vă rog să supunem la vot proiectul în faza care a fost propusă, menținând ideea domnului consilier pentru anul următor să facem o diferențiere de mai mare, mai semnificativă pentru a impulsiona tinerii elevi pentru merite mai deosebite. Deci, cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea execuției bugetelor municipiului Moinești la data de 31 martie 2019. Comisia de Urbanism, dacă aveți neclarități, întrebări, vă rog. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Juridică, discuții, intervenție pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia Economică, dacă sunt neclarități, întrebări, dacă nu, vă rog să supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2019 al municipiului Moinești. Comisia de Urbanism, dacă aveți întrebări pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votată în unanimitate. Comisia Economică, dacă sunt neclarități, întrebări pe marginea materialului acestui proiect. Dacă nu, vă rog să supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc.
6. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 106 din 26.06.2018 privind aprobarea documentației tehnico-economice reabilitare termică clădire rezidențială bloc 10 strada Tudor Vladimirescu municipiul Moinești faza proiect tehnic și a indicatorilor tehnico-economice. Comisia de Urbanism, dacă aveți neclarități sau întrebări, dacă nu, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc, avocat. Comisia Juridică, discuții, întrebări pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia Economică, dacă sunt neclarități, întrebări pe marginea materialului prezentat. Dacă nu, vă rog să supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 7. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii numărul 101 din 7.07.2017 pentru aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiectul reabilitare termică clădire rezidențială bloc 10, strada Tudor Vladimirescu, județul Bacău. Comisia de Urbanism, dacă aveți întrebări. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Juridică, discuții, intervenție pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia Economică, dacă sunt neclarități, întrebări. Dacă nu, vă rog să supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 8. Proiect de hotărâre privind încheierea unui act adițional la contractul 52.446 din 11.11.2016 dintre Asociația de Proprietari numărul 8 din municipiul Moinești și Unitatea Administrativ Teritorială municipiul Moinești referitor la proiectul Reabilitare Termică Clădire Rezidențială, bloc 10, strada Tudor Vladimirescu, județul Bacău. Comisia de Urbanism, dacă aveți întrebări sau neclarități, dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc, s-a votat în unanimitate. Comisia Juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia Economică, dacă sunt întrebări, neclarități, dacă nu vă rog să supunem la vot acest proiect, cine este pentru promovarea lui? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea acordului de parteneriat între municipiul Moinești și Asociația Oraș Energie România Brașov. Comisia de Urbanism, dacă aveți neclarități, întrebări, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Dar ține cineva? Mulțumesc. Comisia Juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia Economică, dacă sunt întrebări sau neclarități, pe marginea materialului acestui proiect. Dacă nu, vă rog să o supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu. Mulțumesc. 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea trecerii în fond forestier a suprafeței de 4,3 hectare teren împădurit, situat în punctul deal Osoiu, municipiul Moinești, județul Bacău. Comisia de Urbanism, dacă aveți întrebări. Dacă nu, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia Economică, dacă sunt neclarități, întrebări pe marginea acestui proiect. Dacă nu, vă rog să supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 11.
proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Municipiului Moinești în comisiile de concurs și a celor de soluționare a contestațiilor la concursurile, examenele pentru ocuparea funcțiilor de director medical și director de îngrijiri din cadrul Spitalului Municipal de Urgență Moinești, județul Bacău. Conform proiectului, trebuie să facem nominalizări. Eu am să fac una, cu permisiunea dumneavoastră. O să-l nominalizez pe domnul consilier Nimir Ceag, deoarece face parte din Consiliul de Administrație al Spitalului Municipal de Urgență Moinești și îl propun ca să facă parte din această comisie. Dacă mai sunt la nivelul celorlalte comisii, vă rog să le... Da. Da. Pe domn... Doi. A propus acolo, da, spuneți. Domnul Eugen. Da? Mai sunt? Zaharie. Mai aveți o propunere? Mai trebuie și o persoană de rezervă, am văzut, da? Două. Comisie de concurs, două persoane pentru comisie de soluționare a contestației. Vă rog să faceți propunere. Încă o rezervă, domnul Purgar. Așa, și încă una. Domnul Vasuluaie, să fie la Da, domnul independent nu vrea? Da. Domnul Ilie. Da. O să supunem la vot întreaga listă. Comisia de urbanism, vă rog să votați. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică. Sunt propuneri. Dacă nu votăm propunerile făcute, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia economică, dacă mai sunt și alte propuneri, dacă nu vom vota persoanele nominalizate, respectiv domnul Nemerceac și domnul Zaharia, domnul Purcaru și domnul Vasiloae. Cine este de acord cu acest proiect și nominalizările făcute? Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 12. Proiect de hotărâre privind acordarea unui ajutor de urgență în vederea refacerii unei locuințe din municipiul Moinești afectată de incendiu. Comisia de urbanism, vă rog dacă aveți propuneri sau neclarități. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Dar cine cineva? Mulțumesc. Comisia juridică. Discuții pe marginea proiectului. Discuții, intervenții. Aș întreba eu un pic. Familia, din câți membri se compune? Noi nu ce am. Este familie formată din deci cei care locuiesc cu două persoane. Și a fost afectat apartamentul și o parte din scara blocului. Păi, tocmai aia din procesul verbal am văzut că și casa scării, da, scărilor, adică se face și casa scărilor. S-au făcut toate. Corect. De aia am. Da. Mai sunt discuții pe marginea? Dacă nu supunem la vot, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia economică, dacă mai sunt și alte întrebări sau neclarități, dacă nu, vă rog să votăm promovarea acestui proiect. Cine este pentru? Da. Împotrivă? Da. Abțineri? Nu. Mulțumesc. 13. Proiect de hotărâre pentru exprimarea acordului de principiu privind trecerea din domeniul privat al municipiului Moinești, județul Bacău, în domeniul public al statului, în administrarea Ministerului Sănătății, Institutul Național de Recuperare, Medicină Fizică și Balneoclimatologie, a imobilului clădirii Corp A P+4 și Corp E P+2, situat în strada Tudor Vladimirescu, numărul 151A, municipiul Moinești, județul Bacău. Domnule primar, vă rog. V-am spus de acest demers în urma discuțiilor cu cei de la Ministerul Sănătății și INMRFB. De altfel, este și o adresă în materialul de ședință și dau citire doar la final. În cazul preluării structurilor solicitate de INMRFB, se angajează ca în termen de maxim 4 ani de zile să poată inaugura și pune în folosință o unitate balneară
modernă de care au atâta nevoie pacienții români și străini și pentru programele naționale de prevenție și tratament de recuperare. Deci această adresă este semnată de managerul de la INMRF, doamna Horia Lăzărescu, și a trebuit să facem câteva demersuri. Am realizat dezmembrarea imobilului. Știți că acest imobil a fost împărțit deocamdată în două. Parte pentru a realiza acele locuințe pentru cei care lucrează în sănătate, de la brancardier până la medic. S-a anulat acea decizie din care rezulta că pot obține locuințe doar cei până în 35 de ani. La medici nu mai este această clauză, deci ei pot face solicitare și dacă au depășit vârsta de 35 de ani. Este în lista sinteză la ANL, acea clădire cu 7 etaje. Cealaltă cu 4 etaje, atât pe verticală cele 4 etaje, cât și parterul și cealaltă clădire din spate, parter plus un etaj, fac parte din această hotărâre de Consiliu pentru a fi date în administrare, să înaintăm cu adresă către Consiliul Județean și imediat pentru hotărâre de Guvern. În paralel se lucrează, mâine vine expertul să actualizeze expertiza la această clădire, pentru că este solicitată a fi următorul document ce trebuie să-l depunem acolo. Sper să ne predea și în cel mai scurt timp și expertiza, să înaintăm cu aceste documente, să predăm că din MRFB să facă demersurile necesare să înceapă proiectarea și execuția. Mulțumim. Comisia de Urbanism, dacă mai aveți ceva întrebări, dacă nu, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia Economică, dacă sunt neclarități sau întrebări pe marginea materialului prezentat. Dacă nu, vă rog să supunem la vot promovarea acestui proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 14. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică a imobilului situat în municipiul Mănești, strada Libertății, numărul 71, județul Bacău. Domnule primar, vă rog. Voi avea o intervenție și aici, dar nu numai la punctul acesta, și la punctul 15, deoarece e vorba de două licitații. Una de vânzare a unui clădiri și a unui teren și una de achiziție a unei clădiri cu teren. Terenul de la fosta cantină de ajutor social plus clădirea de acolo este acea clădire din capătul străzii Libertății, care știți că de ani de zile stă în paragină, a ajuns într-o situație de nu se mai poate locui în ea. Am considerat că nu avem cui o atribui pentru a dezvolta servicii publice. Nici o instituție publică care ar veni în oraș nu ar avea bani să cheltuiască, să o reabiliteze. De aceea am considerat că prin înstrăinarea acestei clădiri și acestui teren putem încasa o sumă de bani. Bani ce vor merge spre proiectul următor care este pe ordinea de zi, acela de a achiziționa clădirea ACR de pe strada Plopilor, care vă spuneam cu ceva ședințe în urmă, atunci când am obținut aprobare de la dumneavoastră să facem aceea evaluare, să o achiziționăm, să mutăm din curtea primăriei întreaga activitate de la domeniul public și privat, întreaga activitate de la Direcția de Utilități Publice, întreaga activitate de la Ajutor Social. Să descongestionăm această activitate din centrul orașului de aici, din curtea primăriei. Este o locație care este arondată zonei urbane, este aproape de zona urbană, acolo unde avem cea mai multă treabă cu cei de la Ajutor Social, cu cei de la domeniul public. De aceea, cred că și dumneavoastră ați fost de acord, de fapt, și atunci când ați aprobat evaluarea. Vă rog să fiți de acord și acum pentru a vinde acea clădire, pentru a cumpăra pe cealaltă, să realizăm un punct de lucru în condiții normale pentru aceste două direcții. Mulțumesc, domnule primar. Dacă aveți întrebări, dacă nu, supunem proiectul. Cine este pentru? În comisia de negociere, 3 membri. V-aș ruga ca fiecare grup politic să-și propună câte un membru. Eu aș propune pe domnul consilier Vandrea. Vă rog, altă propunere? Și a treia propunere? Crima Vasilaie. Există o evaluare pentru suprafața de... Există, este în dosar aici, da. Pentru
E publică. Spuneți-o câte e, unde e, domnul? 15 Nu, dar cât e pe total? 150 ceva de mii de lei. Da. Dacă permiteți, o să reiau votul pentru Comisia de Urbanism. Vă rog să votați cele trei propuneri. Domnul Vandra, domnul Palușan și domnul Avasiloae. Comisia de Urbanism, vă rog. Cine este de acord? Împotrivă? Se abține ceva? Mulțumesc. Comisia juridică, discuții, întrebări pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul în forma propusă de inițiator și cu cele trei propuneri în comisie. Domnul Vandra, domnul Paloșanu și domnul Avasiloae. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votată? Comisia economică, dacă să ne clarificăm întrebări pe marginea materialului. Comisia de licitație a fost desemnată în persoanele care fac parte din această comisie, domnul Bandra, domnul Paloșan și domnul Vasiloae. Vă rog să votăm dacă sunteți de acord cu membrii acestei comisii și inclusiv cu proiectul nominalizat. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu. Mulțumesc. 15. Proiect de hotărâre privind aprobarea achiziționării unui imobil situat în municipiul Moinești, strada Plopilor, numărul 2. Vă rog să faceți nominalizări pentru comisie. Poftiți, domnul viceprimar. Propun pe domnul inginer Sandu. Domnul inginer Sandu. Altă propunere? Trei propuneri. Domnul Busioc. Și a treia propunere? Domnul Bascan. Domnul Bascan. Poate pe cine? Da? Mulțumim, cele trei nominalizări au fost făcute. Să punem la vot. Comisia de Urbanism, vă rog. Cine este pentru? Împotrivă? Să abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică. Discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul și cele trei propuneri, domnul Sandu, domnul Busuioc și domnul Pascal. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia economică, dacă să ne clarități sau întrebări din materialul acestui proiect. Comisia a fost nominalizată, o știți, deci vă rog să votăm dacă sunteți de acord cu promovarea acestui proiect. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 16. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării unui imobil teren situat în municipiul Moinești, strada Tudor Vladimirescu, județul Bacău. Comisia de Urbanism, dacă aveți întrebări sau neclarități. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține ceva? Mulțumesc. Comisia juridică. Discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia economică, dacă sunt neclarități, întrebări. Dacă nu, vă rog să supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. 17. Proiect de hotărâre privind aprobarea desfășurării evenimentelor culturale și sportive din semestrul 2-2019 în municipiul Moinești. Comisia de Urbanism, dacă aveți întrebări. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia juridică. Discuții, întrebări pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat? Comisia economică, dacă sunt neclarități sau întrebări pe marginea materialului, dacă nu, vă rog să votăm promovarea acestui proiect. Nu. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc.
18. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, ADIM. Comisia de Urbanism, întrebări, neclarități pe tema proiectului. Dacă nu sunt, supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Comisia Juridică, discuții pe marginea proiectului. Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Votat în unanimitate. Comisia Economică, dacă sunt întrebări sau neclarități. Dacă nu, vă rog să supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Nu. Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Ședința pe comisia la sfârșit. Pentru astăzi, 23 mai 2019, s-a efectuat prin dispoziția primarului municipiului Măinești, numărul 404/2019, cu efectuarea procedurii prevăzută de articol 39 aliniatul 1 din legea 215/2001, republicată cu modificările și completările ulterioare, legea administrației publice locale. Vă informez că ședința este legal constituită, fiind prezent un număr de 18 consilieri din cei 19 validați în funcție. Având în vedere prevederile regulamentului de organizare și funcționare a Consiliului Local al Municipiului Măinești, precum și prevederile legii 215/2001, la începutul fiecarei ședințe ordinare a Consiliului Local, supunem la vot conținutul proceselor verbale întocmite la ședințele anterioare ale Consiliului. Pentru aprobarea procesului verbal întocmit la ședința Consiliului Local din luna aprilie 2019, consult plenul dacă există obiecțiuni sau completări față de conținutul procesului verbal care a fost publicat pe site-ul instituției. Nefiind obiecțiuni față de conținutul care a făcut obiectul legii 52 a transparenței decizionale, supun la vot procesul verbal al ședinței ordinare din 17.04.2019. Cine este pentru? Mulțumesc. Votul împotrivă. Abține? Nu sunt. Cu unanimitate de voturi a fost aprobat conținutul procesului verbal al ședinței din luna aprilie. Dau cuvântul, înainte de a da cuvântul domnului președinte de ședință, supun la vot primul proiect de hotărâre de pe ordinea de zi de astăzi, și anume acela de aprobare a alegerii președintelui de ședință pentru următoarele 3 luni. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință a Consiliului Local al Municipiului Măinești. Având în vedere propunerile și avizele comisiilor de specialitate, se aprobă alegerea președintelui de ședință a Consiliului Local al Municipiului Măinești pe o perioadă de 3 luni, în persoana domnului consilier Enea Iulian. Cine este pentru? Mulțumesc. Voturi împotrivă? Abține? Nu sunt. Cu unanimitate de voturi a fost adoptat proiectul de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință a Consiliului Local al Municipiului Măinești. Dau cuvântul domnului președinte pentru a supune la vot ordinea de zi propusă pentru astăzi și pentru a parcurge această ordine de zi. Bună ziua! Supunem la vot ordinea de zi a ședinței de astăzi din 23 a 5 a 2019. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Ordinea de zi a fost aprobată în unanimitate de voturi. Trecem la punctul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea cuantumului și a numărului de burse acordate elevilor din învățământul preuniversitar de stat în anul 2009, în anul 2019. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi. Întrebări? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul este adoptat cu unanimitate de voturi. Proiect numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea execuției bugetelor municipiului Moinești la data de 31.03.2019. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu
Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi. Întrebări, discuții? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul a fost adoptat cu unanimitate de voturi. Proiect numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea activității rectificării bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2019 al municipiului Moinești. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Discuții, întrebări pe marginea proiectului. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul numărul 6. Proiect de hotărâre privind pentru modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 106 din 26.06.2018 privind aprobarea documentației tehnico-economice, reabilitare termică, clădire rezidențială, bloc 10, strada Tudor Vladimirescu, municipiul Moinești. Proiect, fază, proiect tehnic și tehnic și a indicatorilor tehnico-economice. Rog, raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Întrebări, discuții pe marginea proiectului? Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul a fost aprobat cu unanimitate de vot. Proiect numărul 7. Proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii numărul 101 din 7.07.2017 privind aprobarea proiectului și a cheltuielilor legate de proiectul realizare termică, clădire rezidențială, bloc 10, județul Bacău. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Întrebări, discuții? Punem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul a fost adoptat în unanimitate de voturi. Proiect numărul 8. Proiect de hotărâre privind încheierea unui act adițional la contractul numărul 52446 din 11.11.2016 dintre Asociația de Proprietari numărul 8 din municipiul Moinești și Unitatea Administrativ-Teritorială municipiul Moinești, referitor la reabilitarea termică, clădire rezidențială, bloc 10, strada Tudor Vladimirescu, județul Moinești, județul Bacău. Rog, raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Întrebări, discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă, se abține cineva. Proiect numărul 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea acordului de parteneriat încheiat între Municipiul Moinești și Asociația Orașe Energie România Brașov. Raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Întrebări, discuții? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul a fost adoptat cu unanimitate de voturi. Proiectul numărul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea trecerii în fondul forestier la suprafeței de 4.000 hectare teren împădurit, situat în punctul de Alosoiul, municipiul Moinești, județul Bacău. Raport Comisia Juridică. Aveți favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. N-are nicio legătură pentru că este în fondul forestier, nu în proprietatea sau în administrarea ocolului silvic. Rămâne la Consiliul Local. N-are, dacă administra ceva... Tot în proprietate. Tot în proprietate. E corect. Întrebări, discuții? Dedicate în pom mai mulți. Poftiți? Dedicate în pom mai mulți. Și vom avea. Mai am avut, am pus și
Supunem la vot cine este pentru, împotrivă, se abține cineva. Proiectul a fost adoptat cu majoritatea de voturi. Proiect numărul 11. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Municipiului Moinești în comisiile de concurs și a celor de soluționare a contestațiilor la concursurile, examenele pentru ocuparea funcțiilor de director medical și director de îngrijiri din cadrul Spitalului Municipal de Urgență al județului Bacău. Nominalizările au fost domnul Nimirceag, domnul și domnul Zaharia. Iar rezerve domnul Purcaru și domnul Vasiloae. Raport Comisia Juridică. Aveți favorabil cu 5 voturi pentru propunerile făcute. Raport Comisia Economică. Aveți favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia de Urbanism. Aveți favorabil cu 6 voturi pentru propunerile. Discuții, întrebări? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul a fost adoptat în unanimitate de voturi. Proiect numărul 12. Proiect de hotărâre privind acordarea unui ajutor de urgență în vederea refacerii unei locuințe din municipiul Moinești afectate de incendiu. Raport Comisia Juridică. Aveți favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aveți favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia de Urbanism. Aveți favorabil cu 6 voturi. Întrebări? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul a fost adoptat în unanimitate de voturi. Proiect numărul 13. Proiect de hotărâre privind exprimarea acordului de principiu privind trecerea din domeniul privat al municipiului Moinești, județul Bacău, în domeniul public al statului și în administrarea Ministerului Sănătății, Institutul Național de Recuperare, Medicină Fizică și Balneoclimatologie a imobilului clădire Corp A P+4 și Corp F P+2 situat în strada Tudor Vladimirescu, numărul 151A, municipiul Moinești, județul Bacău. Rog raport Comisia Juridică. Aveți favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aveți favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aveți favorabil cu 6 voturi. Întrebări, discuții? Eu îl consider ăsta cel mai important în 12 ani de cât sunt consilier. Se face un drum extraordinar, se face un început, e un început bun. Și o singură întrebare, când s-a apucat de construcție? Se știe ceva? Primul pas, după ședința noastră și în posesie a expertizei, este promovarea hotărârii de guvern. După ce hotărârea de guvern a fost emisă, cei de la INMRFB au promis că vor începe demersurile necesare. Ei au pus 4 ani aici, dar spun că pot fi și doi, dacă lucrurile decurg cât de cât într-un timp scurt. Vă mulțumesc. Să sperăm că punctul 13 norocos. Și miercurea trecută am fost personal la domnul manager, la domnul Horia Lăzărescu. I-am spus că aveam această ședință, că avem deja dezmembrarea, că avem în lucru expertiza, avem hotărârea de consiliu. A spus, când ați găsit scriere la mine, vă spun că de a doua zi va fi promovat proiectul pentru pentru finalizarea acestei clădiri. Într-un sanatoriu balnear, așa cum scrie și în adresă. Mai sunt întrebări? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul a fost adoptat în unanimitate de vot. Proiectul numărul 14. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică a imobilului situat în municipiul Moinești, strada Libertății, numărul 71, județul Bacău. Comisia de licitație au fost propuși domnul Vandra, domnul Paloșanu și domnul Vasiloae. Rog raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru propunerile făcute. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru propunere. Întrebări, discuții pe marginea proiectului? Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul a fost adoptat în unanimitate de voturi. Proiectul numărul 15. Proiect de hotărâre privind aprobarea achiziționării unui imobil situat în municipiul Moinești, strada Polopilor, numărul 2, județul Bacău. Aici a fost desemnat, au fost propuși în comisia Sandu, domnul Sandu, domnul Busuioc și domnul Vascani.
Rog, raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi cu propunerile propuse. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi cu propunerile. Avem întrebări, discuții? Dacă nu, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul a fost adoptat în unanimitate de voturi. Proiect numărul 16. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării unui imobil situat în municipiu... Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării unui imobil teren situat în municipiul Moinești, strada Tudor Vladimirescu, județul Bacău. Raport Comisia Juridică. Aveți favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi. Întrebări, discuții? Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul a fost adoptat cu unanimitate de voturi. Proiect numărul 17. Proiect de hotărâre privind aprobarea desfășurării evenimentelor culturale și sportive din semestrul 2-2019 în municipiul Moinești. Rog, raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia pentru Activități Economice Financiare. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Întrebări, discuții? Dacă nu sunt, supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul a fost adoptat în unanimitate de voturi. Proiect numărul 18. Proiect de hotărâre privind aprobarea cotizației anuale la Asociația de Dezvoltare Intracomunitară Bacău, ADIV. Rog, raport Comisia Juridică. Aviz favorabil cu 5 voturi pentru. Raport Comisia Economică. Aviz favorabil cu 7 voturi pentru. Raport Comisia de Urbanism. Aviz favorabil cu 6 voturi pentru. Întrebări, discuții? Dacă nu sunt, supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Proiectul a fost adoptat în unanimitate de voturi. Avem punctul numărul 19, diverse. Raportul primarului municipiului Moinești privind starea economică, socială și de mediu în municipiul Moinești. Cred că e cazul să fac și eu câteva precizări, chiar dacă acest raport a fost în materialul de ședință. Sper că dumneavoastră consilierii l-ați citit, ați luat act de cele evidențiate acolo. Drept urmare, aș începe prin a vă spune, așa cum am făcut și în raportul de anul trecut, să evidențiez colaborarea optimă dintre primarul municipiului Moinești, executivul moineștean și Consiliul Local. O colaborare fructuoasă, zic eu. Drept urmare, și astăzi, ca și celelalte ședințe, toate proiectele de pe ordinea de zi au trecut cu un vot unanim. Cred că în proporție de aproape 100%, toate proiectele de hotărâre inițiate de mine, de domnul viceprimar, propuse spre aprobare dumneavoastră consilierilor, au fost aprobate, au primit, cum spuneam, votul unanim, am implementat cele ce rezultă din aceste hotărâri spre mulțumirea și a dumneavoastră și a mea personal. Nu s-ar fi putut face acest lucru dacă lângă mine n-ar exista un aparat de lucru, parte din el prezent astăzi aici la această ședință. E un aparat de lucru de care unii spun că este numeros. Eu vă spun că e un aparat de lucru care cred eu că își face datoria, atâta timp cât proiectele viabile care au fost supuse aprobării dumneavoastră au primit un vot pozitiv, atâta timp cât în portofoliul de proiecte din acest mandat, proiecte care le voi evidenția realizate în anul 2018, studii de vizabilitate, propuneri de proiecte pentru finanțări cu bani de la Uniunea Europeană, guvernamentale din PNDL sau alte programe guvernamentale. Iată că, succint, voi face o prezentare a proiectelor și a studiilor realizate în anul 2018, cât și a câtorva investiții realizate tot în acest an. Dar, în primul rând, aș vrea să scot în evidență că a fost o pauză destul de mare de apariție a axelor de finanțare de la Uniunea Europeană, în principal de la Ministerul Dezvoltării, acele ghiduri care ar trebui să apară începând cu anul 2014
Și primele ghiduri au apărut în, abia la începutul anului 2017. A fost o pauză cam mare, drept urmare suntem întârziați. Noi, statul România, toată cu aceste proiecte, toate localitățile au întârziere, pentru că aceste ghiduri au apărut destul de târziu. Dar odată cu apariția lor, n-am ratat nicio axă și o să vedeți în materialul ce urmează toate aceste studii realizate, proiecte tehnice, chiar și în faza de licitație acum sau în implementare. De aceea voi începe cu câteva realizate chiar de câteva proiecte de investiții realizate în anul 2018, dar mai întâi de toate aș vrea să amintesc aici și o perioadă destul de dificilă pe parcursul acelui an, să aduc în discuție acea lună iunie, sfârșit de iunie, început de iulie, când municipiul Moinești a fost afectat de inundații. Ne-a ținut un pic pe loc, a trebuit să refacem infrastructura rutieră, să adâncim păraiele și celelalte cursuri de apă, să participăm efectiv în comisii, să stabilim valoarea pagubilor produse la cetățeni. Am și reușit să-i despăgubim pe câțiva prin deblocarea unui fond, unor bani din fondul de rezervă al guvernului. Să ne amintim de acea perioadă dificilă în colectarea deșeurilor, care pentru a doua oară a afectat municipiul Moinești. Să amintesc aici și povara pe bugetul local a unui credit realizat în 2006 de fosta administrație de atunci, a căror lucrările știți unde au fost făcute și în ce stare sunt acum. Și astăzi, până în 2027, mai avem de plătit acel credit, aproximativ 130.000 de ron pe lună merg la rata acestui credit. Finalizarea acestui credit va fi în anul 2027. Dar acest raport nu este ca să aducem în discuție doar lucrurile negative, să spun așa, nu sunt multe, v-am spus câteva, să aducem în discuție și lucrurile bune pe care le-am făcut în anul 2018, eu ca primar, aparatul de lucru și dumneavoastră Consiliul Local. Iată aici o investiție care am realizat-o și cu sprijinul celor de la OMV, realizarea acestei incinte dintre blocuri și Clubul Ira, o lucrare de 524.000 de lei, 200.000 de lei de la OMV, restul din bugetul local. Voi scoate în evidență mai întâi infrastructura urbană. Cum spuneam, această incintă dintre Clubul Ira, pentru că se realizease până în anul 2016 acea clădire de care beneficiem cu toții, și nu numai noi moineșteni, ci și cei din tot orașul, din tot arealul municipiului Moinești. De aia am făcut invitații și vă invit și de acum încolo să participați la toate evenimentele realizate la acest club. Era vitregit de această parcare, atât acest spațiu, cât și locatarii din această incintă. Tot în acea perioadă s-a realizat și refacerea parcării din spatele BRDC, pentru că acolo, știți cu toții, se desfășoară și acele evenimente pe scenă realizată în parcul Băi. Era nevoie să refacem și acea parcare, cât și spațiul din spatele blocurilor. De asemenea, au fost și două parcări din spatele, din apropierea trezoreriei. Știți acele două parcări care deservesc atât celor care vin la trezorerie, agenților economici, instituțiilor publice, cât și cetățenilor din acele blocuri. Da. De asemenea, știți că am, odată cu zilele municipiului Moinești, am realizat și acest monument din anul centenar, anul 2018, un monument la care au participat mai mulți reprezentanți de la nivel local, cât și de la nivel județean și național. Am realizat atunci
un eveniment dedicat unor cetățeni care își merită locul în municipiul Moinești, unor cetățeni care au realizat și au promovat municipiul Moinești. Știți titlul de cetățean de onoare pentru Ingo Glas, care a realizat monumentul Dada de la intrare, Viorel Ilie, fostul primar, actual ministru, domnii profesori Băsâi și domnul Macovei. Cred că a mai fost cineva. Da, cred că dumnealor patru. Doi episcopi. Și, da, și episcopul catolic, episcopul ortodox, a avut acest titlu, da? Da. De asemenea, am lucrat în continuare la realizarea locurilor de joacă pentru copii. Am achiziționat câteva locuri pentru câteva dispozitive pentru fitness. Le-am montat în parcul din fața spitalului, cât și în parcul Osoiu. De asemenea, am realizat câteva spații de joacă noi. Cel de sus este din cartierul Hangani, dacă știți, în imediata apropiere a drumului către biserica din Hangani. De asemenea, locurile din Lucăcești, din fața școlii 4, care abia astăzi se finalizează, cât și dotarea spațiilor din parcul de la stomatologie. Despre infrastructura urbană, în infrastructura urbană intră și cele patru școli care acum sunt în reabilitare pe diferite programe. Aici aveți în imagine școala Ștefan Muchian, care este într-un program pe Planul Național de Dezvoltare Locală. Chiar astăzi eu am semnat contractul de execuție. Urmează ca pe data de 29, da, să se prezinte executantul. Executantul se numește Conbac din Bacău. A câștigat licitația, sper să demareze. Ieri am avut o discuție cu cei din conducerea școlii Ștefan Muchian, cu cei din Consiliul de Administrație la sediul acestei școli, pentru a stabili un grafic de lucru, pentru a stabili modul de funcționare a școlii pe perioada implementării acestui proiect. Școala, începând din anul școlar următor, va funcționa dimineața și după amiaza. Va trebui să găsim un loc de depozitare și să înceapă separat pe cele două corpuri execuția. Sper și constructorul să înțeleagă acest lucru și să putem desfășura cursurile. Se va crea un disconfort pentru copii, pentru profesori, cât și pentru părinți. Sper să înțeleagă acest lucru. Perioada de implementare este de 20 de luni. Sper să termine mai repede, să putem da în funcțiune această școală în condiții optime pentru copiii care învață și profesorii care predă în această școală. În imagine avem școala Ștefan Muchian, tot un program prin PNDL. Valoarea lui este de aproximativ 1.800.000 de lei. Cea de la Ștefan Muchian este undeva la 2 milioane de euro. Iar la Alexandru Sever deja se lucrează, este în grafic. Termenul de final al execuției este luna decembrie 2019. Sper constructorul să se încadreze în termen și să dăm în folosință această școală pentru a elimina și acolo disconfortul creat copiilor care sunt transportați în fiecare dimineață și la prânz cu microbuze, cu microbuzul școlar și chiar un microbuz închiriat la școala din Hangani, unde desfășoară cursurile până la finalizare. Un alt proiect început ieri, miercuri, am fost luni seara la predarea amplasamentului. Este vorba de blocul 10, reabilitarea lui prin fonduri europene. Este singurul bloc din oraș care primește finanțare. Aceasta ca urmare a implicării asociației cât și locatarilor din acel bloc. Și spun a locatarilor în proporție de 100%, pentru că singurii din acest oraș care au dat curs invitațiilor noastre, au luat act de posibilitatea implementării acestui proiect și au asumat cota de cofinanțare de 25%, noi de 15% din valoarea proiectului și iată, în aceste zile se realizează organizarea de șantier și sper ca și constructorul să fie prezent să-și termine treaba cât mai repede, termen de execuție 4 luni. În imaginea de aici aveți cele două blocuri ANL construite de Agenția Națională de Locuințe în cartierul Lucăcești. Știți cu toții ce discuție am avut atunci cu cetățenii din cartierul Lucăcești, care parte din ei se împotriveau
pentru realizarea acestor construcții. Am explicat atunci despre învechirea din punct de vedere urbanistic al cartierului, despre îmbătrânirea din punct de vedere uman. Iată că ele s-au ridicat. În momentul de față nu lucrează acolo, dar sper cât mai curând, miercuri, vă spuneam că am fost la București, am fost la domnii directori de la ANL, mi-au promis că vor lua legătura din nou cu cei de la firma care realizează acest obiectiv, să finalizeze. Era termen de finalizare octombrie 2019, sper să termine până în octombrie, dar avem și noi misiunea, după ce termină faza de exterior acoperiș, să realizăm branșamentele la utilități, să realizăm parcarea, spațiile verzi, trotuare, pavaje. Valoarea acelui proiect este, pe care ne revine nouă autorității locale, este de 800.000 de RON, 8 miliarde lei. Dacă știți pe cineva care mai are nevoie de o locuință, să depună dosar, a fost stabilită o listă de priorități aprobată de dumneavoastră în Consiliul Local, dar mai este timp să mai depună, pentru că va fi reluată acea listă și discuția în Consiliul Local și anchetele sociale, dosarele ce vor fi supuse aprobării dumneavoastră. Tot la infrastructură urbană putem include și acele lucrări de refacere a podurilor, a podețelor distruse în urma inundațiilor. Vă spuneam, anul trecut am avut și acel eveniment nedorit de pe data de 29 iunie și nu numai 29, toată această săptămână. După mai multe demersuri făcute către Guvern, către Apele Române, către Prefectură și Consiliul Județean, am primit o sumă de bani, de am refăcut 10 poduri și podețe, aproximativ 700.000 de RON. Acesta este unul din podețe, digurile care le vedeți în cartierul Hangani, Băsiești. Aici este pe strada 13 septembrie. Podul celălalt era, parcă, de pe strada Lunca. Mai sunt poduri pe strada Martir Pișan și aici este podul din cartierul Lucăcești de la Budacă și acesta a fost afectat. Am făcut o infrastructură, vedeți, acolo e făcută cu forțe proprii. Nu am achiziționat nimic, totul este și materialele au fost din cea mai bună. Și macaraua din partea unei societăți comerciale care reduce activitatea la Băinești, de la OND. Da, acesta este podul de la Budac, acesta este digul de pe strada 13 septembrie. Totodată, gabioane care se realizează cu salariații din cadrul aparatului de lucru al primarului, din cadrul Direcției Domeniul Public și Privat. Mai era acolo acel pod de pe Alexandru Ioan Cuza, l-ați văzut, este finalizat și acel, aia Cuza este strada care face legătura între Mâinești și Comănești, de la barieră până la cimitirul din 15 Zăvoi. Vă spuneam, aici sunt gabioane realizate cu muncitorii din cadrul primăriei municipiului Mâinești. Parcare despre care v-am vorbit din spatele PRD. Parcările de lângă trezorerie, acestea sunt din buget local, cum v-am spus. De asemenea, știți cu toții că nu am achiziționat bănci de la firme, le facem cu muncitorii primăriei, băncile, coșurile. În perioada sezonului rece, atunci când nu pot sta sudorii, tâmplarii afară, după ce se termină cu zăpada, activitatea din atelier este confecționarea acestor bănci, care le vedeți în spațiu public, sau am plasat acolo unde au fost solicitate de către cetățeni și nu numai prin inițiativa noastră a primăriei. Și acele coșuri care le vedeți pe centru. Aici sunt evidențiate câteva lucrări, parte din ele care vi le-am expus, dar și parte care astăzi sunt depuse, s-au realizat. Și aici avem proiectul tehnic și autorizația de construcție la strada Nicu Ienea și strada General Șova. Aceste proiecte le-am depus tot miercuri la Fondul Național de Investiții. O axă nouă a Guvernului României, o axă de împrumut, să spun așa. Am depus aceste proiecte, sper să ne cheme cât mai curând să semnăm un contract, să financeze pentru realizarea lor și vom vedea cum vom decota banii. Deocamdată este sub forma unui împrumut. Sper ca Guvernul să găsească o soluție să compenseze la timpul potrivit acești bani. Dar eu, până atunci, am făcut demersurile pentru a accesa bani în acest fond. Reabilitare infrastructură de străzi în municipiul strada Alexandru Ioan Cuza. O să o vedeți și mai încolo, probabil în poze, dar aici vă pot spune că ieri am primit vestea
că s-a adjudecat licitația la Compania Națională de Investiții. Valoarea proiectului este 4 milioane, 40 de miliarde. Deci asfaltarea străzii Alexandru Ioan Cuza, începând de la barieră de la Văsiești, de lângă școala Alexandru Sever, până la podul de la cimitirul din Văsiești, inclusiv drumul către stația de epurare nou construită la Văsiești. Este un constructor din Călăraș, nu știu exact cum se cheamă. Saga business-ul. Trebuie să apară astăzi, n-a apărut. A venit, da. Erați ocupat, dar nu, era cineva care avea... A venit să vadă locația și să ridice un exemplar din proiectul tehnic pentru a-și pregăti infrastructura, utilaje și tot ceea ce trebuie ca să înceapă această lucrare. Deci dacă este adjudecată licitația, constructorul sper să fie serios să se prezinte la lucru, CNI-ul să dea ordinul de începere, să stabilească dirigintele de șantier și iată o primă stradă din cartierul Văsâiești, Angani, care va fi asfaltată după lucrările în infrastructura de apă potabilă și apă uzată. Urmează strada 1 Mai, este depusă tot la această companie, la Compania Națională de Investiții. Am trimis documentele care le-au cerut ca și clarificări. Sunt câteva probleme acolo. Strada era prevăzută inițial în studiu de fezabilitate și cu trotuarul.